Aleluia! Glorie mărit ție, Doamne! Slăvit, mărit și binecuvântat să fie Domnul Tatăl nostru, Domnul Iisus Hristos și Domnul Atotputernic al cerurilor și al pământului. Îți mulțumesc, Tată, că și în această zi Tu, Doamne, ai pus pe inima mea să vestesc cuvântul Tău, așa cum prin Duhul Tău cel Sfânt ne-o dai. Doamne, cred că cei ce vor auzi, cei ce vor vedea această înregistrare, Doamne, se vor lumina prin cuvântul Tău cel Sfânt. Îți mulțumesc, Tată, pentru îndemnul pe care mi l-ai dat în această zi. Glorie mărire ție, Dumnezeu. Amin. Dragi frați, dragi surori, stimați prieteni al Domnului, în această zi Dumnezeu mi-a pus pe inimă să vorbesc despre nașterea din nou, dacă este de trebuință unui om să se nască din nou prin Hristos Iisus, sau omul se poate mântui prin lege, ori legea veche, Vechiul Testament, și Noul Testament la un loc. Nu. Despre aceste lucruri am să vorbesc, fiecare în parte. La început am să citesc din Efeseni, capitolul 2, de la versetul 8, cuvântul lui Dumnezeu, ca să, prin harul Său, să ne dea o lumină cerească asupra cuvântului Său. Cuvântul Domnului ne spune așa: căci prin har ați fost mântuiți prin credință, și aceasta nu vine de la voi, ci este darul lui Dumnezeu, nu prin fapte, ca să nu se laude nimeni. Căci noi suntem lucrarea Lui și am fost zidiți în Hristos Iisus pentru faptele bune pe care le-a pregătit Dumnezeu mai dinainte ca să umblăm în ele. Haleluia! Acum am să citesc de la versetul 13, tot din capitolul 2. De la 11. De aceea voi, care altădată erați neamuri din naștere, numiți netăiați împrejur de către aceea care se chema tăiați împrejur, împrejur care sunt tăiați împrejur în trup de mâna omului. Aduceți-vă aminte că în vremea aceea erați fără Hristos, fără drept de cetățenie în Israel, străini de legămintele făgăduinței, fără nădejde și fără Dumnezeu în lume. Dar acum în Hristos Iisus, voi care odinoară erați depărtați, ați fost apropiați prin sângele lui Hristos, căci El este pacea noastră, care din doi a făcut unul și a surpat zidul de la mijloc, care îi despărțea. Și în trupul Lui a înlăturat vrăjmășia dintre ei, legea poruncilor în orânduirile ei, ca să facă pe cei doi și să fie în El însuși un singur om nou, făcând astfel pace. Ce ne spune cuvântul? Și în trupul Lui a înlăturat vrăjmășia dintre legea poruncilor în orânduirile ei. Mai departe. Și a împăcat pe cei doi cu Dumnezeu într-un singur trup prin cruce, prin care a nimicit vrăjmășia. El a venit astfel să vă aducă vestea bună a păcii vouă, celor ce erați departe, și pace celor ce erau aproape, căci prin El și unii și alții avem intrare la Tatăl într-un duh. Așadar, voi nu mai sunteți nici străini, nici oaspeți ai casei, ci sunteți împreună cetățeni cu sfinții oameni din casa lui Dumnezeu, fiind zidiți pe temelia apostolilor și a prorocilor, piatra din capul unghiului fiind Iisus Hristos. Haleluia! Domnul să fie binecuvântat! Ce ne spune cuvântul? Noi, cei care suntem numiți neamuri,
Noi n-am avut niciodată de a face cu legea veche, cu legea dată poporului evreu, prin Moise. Noi nu prin lege am primit mântuirea, nu prin fapte, ci prin credința în Iisus Hristos. De la începuturi încă, Dumnezeu ne spune despre patriarhul Avraam. Credința lui Avraam i s-a socotit ca drept curăție. El a fost curat prin credință, nu prin fapte, nu prin faptele lui nenumărate pe care le-a făcut bune sau rele. Dacă ne uităm în viața lui Avraam, putem observa că nici el n-a fost un om perfect. Și el a păcătuit. Dacă Avraam trăia în timpul legii și ar fi făcut păcatul pe care l-a făcut, după lege trebuia petrificat, trebuia omorât cu pietre. Că legea spune să nu minți, să nu furi. Avraam ce a făcut? Avraam, ca să scape pielea, a zis despre soția lui că îi este soră de sânge. Și astfel Abimelec a vrut să o ducă în haremul său, dar îngerul Domnului i-a spus împăratului printr-o vedenie să nu se atingă de Sara. Și astfel a scăpat. Dar putem vedea că Avraam nu a fost perfect, nici el. Mai departe, Sara a fost într-adevăr soră, dar soră vitregă, nu de la ambii părinți, soră vitregă. Avraam, dacă trăia cu această femeie, în timpul legii, înaintea lui Dumnezeu, era o urăciune, era omorât cu pietre, că legea nu permitea să iei sânge din sângele tău. Deci, nici el nu a fost perfect, dar Dumnezeu n-a luat în seamă aceste lucruri, ci inima lui Avraam a fost predată lui Dumnezeu. El a crezut în totalitate în Dumnezeu și această credință i s-a socotit ca mântuire. Domnul să fie slăvit. În apostolul, în Faptele Apostolilor, ne spune Petru despre David, împăratul Israelului. Și chiar însuși David vorbește în Psalmul 51. Nici el n-a fost un om perfect. Și el a făcut anumite greșeli. Dacă vedem, el a văzut-o pe Batșeba și a vrut ca să fie nevasta lui. Această femeie a fost căsătorită cu Urie. Ce a făcut David? S-a culcat cu ea, a folosit-o. Această femeie a rămas și însărcinată. Mai departe, ca să nu îi se vadă faptele, l-a trimis pe Urie la război și și-a chemat soldații înapoi, ca Urie să fie omorât. Deci, crimă și preacurvie. Crimă și preacurvie. Aceste două lucruri. Dar, când profetul Natanel s-a dus la el și i-a dat pilda aceea cu omul bogat cu 1000 de oi și omul sărac cu o singură oaie, când i-a spus lui David că tu ești acela care ai luat singura oaie, atunci el ce a făcut? S-a dus înaintea Tatălui, înaintea Dumnezeului. Și în Psalmul 51 vedem rugăciunea lui către Dumnezeu pentru curăție. Dumnezeu n-a luat în seamă aceste lucruri, ci inima
lui David și spune cuvântul despre el că David a fost un om plăcut după inima lui Dumnezeu, nu faptele lui. Dacă era după lege, și David trebuia omorât pentru aceste fapte, dar nu. Acum, ce se întâmplă? Oare trebuie să ne naștem din nou? Da, prin Hristos Iisus. Legea veche vorbește despre omul prin starea păcătoasă, omul mort sufletește, omul mort duhovnicește și în Iisus Hristos, în Noul Testament, omul prin Iisus Hristos, noul om care are o viață veșnică, o viață fără de cusur înaintea lui Dumnezeu, o viață adevărată. De ce spun aceste lucruri? Fiindcă și eu, timp de 16 ani, am propovăduit astfel cuvântul lui Dumnezeu. Da, într-adevăr, trebuie să nașterea din nou, să ne naștem din nou, dar depinde și de faptele noastre. Trebuie să mergem duminică de duminică în biserică, trebuie să dăm zeciuială, trebuie să dăm darul de bunăvoie, trebuie să facem anumite lucruri, să ajutăm pe cei săraci. Nu, Dumnezeu, nu prin faptele noastre ne dă mântuirea, ci prin Hristos Iisus, prin credința în Fiul lui Dumnezeu. În Ioan, capitolul 1, cu versetul 12, ne spune cuvântul. Acum am să deschid acolo, în Ioan, capitolul 1, versetul 12. Dar tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, le-a dat darul să se facă copii al lui Dumnezeu. Haleluia! Născuți nu din sânge, nici din voia firilor, nici din voia vreunui om, ci din Dumnezeu. Glorie, mărire ție, Doamne! Deci, ce este? Cum se ajunge la mântuire? Prin Hristos Domnul. Dacă mărturisești pe Iisus Hristos ca Domn și crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Căci oricine va chema numele Domnului, este mântuit. Aleluia! Acum am să vă citesc câteva versete. Aleluia! Din Corinteni, capitolul 3, din 1 Corinteni, da, 1 Corinteni, capitolul 3. Am să citesc niște versete prin care Domnul, prin Apostolul Pavel, ne luminează. Noi nu suntem din lege, noi nu avem nimic în comun cu legea. Nu suntem împotriva legii. Legea este adevărată așa cum a lăsat-o Dumnezeu. Din Vechiul Testament, citind Vechiul Testament, Dumnezeu ne poate lumina asupra unor lucruri, ne poate da prin Duhul Sfânt lumină, dar noi nu aparținem, ci noi suntem prin noul legământ, prin Iisus Hristos, Domnul, am primit mântuirea. Spune Apostolul Pavel, în capitolul 3, voi sunteți epistola noastră scrisă în inimile noastre, cunoscută și citită de toți oamenii. Voi sunteți arătați ca fiind epistola lui Hristos, scrisă de noi ca slujitori ai Lui, nu cu cerneală, ci cu Duhul Dumnezeului celui viu, nu pe niște table de piatră, ci pe niște table care sunt inimile de carne. Avem încrederea aceasta tare în Dumnezeu prin Hristos. Nu că noi prin noi înșine suntem în stare să gândim ceva ca venind de la noi. Destoinicia noastră, dimpotrivă, vine de la Dumnezeu, care ne-a și făcut în stare să fim slujitori ai unui legământ nou, nu al slovei, ci al Duhului,
că slova omoară, dar Duhul dă viață. Haleluia! Acum, dacă slujba aducătoare de moarte, scrisă și săpată în pietre, era cu atâta slavă, încât fiii lui Israel nu puteau să-și pironească ochii asupra feței lui Moise, din pricina strălucirii feței lui, măcar că strălucirea aceasta era trecătoare. Ce spune? Dacă slujba aducătoare de moarte, scrisă și săpată în pietre. Despre ce este vorba? Despre legea pe care Dumnezeu i-a dat-o lui Moise. Prin lege Dumnezeu a întărit păcatul, spunând, dacă faci lucruri, să nu ai mai mulți Dumnezei, să nu furi, să nu omori, și sunt cele 10 porunci. Prin aceasta Dumnezeu a întărit păcatul, că dacă faci acest lucru, vei fi mort. Amin. Cum n-ar fi cu slavă, mai degrabă slujba Duhului? Dacă slujba aducătoare de o sândă a fost slăvită, iară, ce zice slujba aducătoare de o sândă? Cu cât mai mult o întrece în slavă slujba aducătoare de neprihănire. Și în privința aceasta a fost slăvit, nici n-a fost slăvit, din pricina slavei care o întrece cu mult. În adevăr, dacă era trecător, era cu slavă, cu cât mai mult va rămâne în slavă ce este netrecător. Fiindcă avem dar o astfel de nădejde, noi lucrăm cu multă îndrăzneală și nu facem ca Moise, care își punea o mahramă peste față pentru ca fiii lui Israel să nu-și pironească ochii asupra sfârșitului a ceea ce era trecător. Dar ei au rămas greoi la minte, căci până în ziua de astăzi, la citirea Vechiului Testament, încă o dată, dar ei au rămas greoi la minte, căci până în ziua de astăzi, la citirea Vechiului Testament, această mahramă rămâne neridicată, fiindcă mahrama este dată la o parte în Hristos, slăvit să fie Domnul. Dacă până astăzi, când se citește Moise, rămâne o mahramă peste inimile lor, dar ori de câte ori vreunul se întoarce la Domnul, mahrama este luată, căci Domnul este Duh și unde este Duhul Domnului, acolo este slobozenia. Noi toți privim cu fața descoperită ca într-o oglindă slava Domnului și suntem chemați în același chip a Lui, din slavă în slavă, prin Duhul Domnului. Haleluia! Deci, la citirea Vechiului Testament, acolo unde prin lege ți se spune ce este voie, ce nu este voie, cum trebuie să faci, ce trebuie să faci, aceea a fost o îndrumare dată evreilor cum ar trebui să trăiască pe calea Domnului, pe calea lui Dumnezeu. Dar a văzut Dumnezeu că păcatul într-atât de mare a luat o proporțiune atât de mare în Israel, încât a trimis pe singurul Său Fiu, pe Domnul nostru Iisus Hristos. L-a jertfit pe cruce pentru păcatele mele, pentru păcatele tale, pentru întreaga lume, pentru păcatele întregii lumi, ca oricine va crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Acum am să trec la citirea cuvântului în Romani, capitolul 6, ce spune: cum vom zice, dar să păcătuim mereu ca să se mulțească harul? Nici de cum. Noi care am murit față de păcat, cum să mai trăim în păcat? Nu știți că toți câți am fost botezați în Hristos, am fost botezați în moartea Lui? Aleluia! Deci ce trebuie? Trebuie să ne botezăm în Hristos Iisus. Trebuie să îl chemăm pe Iisus Hristos în inimile noastre. Și Duhul Sfânt este acela care ne va curăți, care ne va învăța și care ne va îndruma, ne va duce în întreaga credință, care ne va lumina credința lui Dumnezeu în inimile noastre. Slăvit să fie Domnul! Mai departe,
ce spune tot în Roman, în capitolul 8. Acum, dar nu este nici o osândire pentru cei ce sunt în Hristos Iisus, care nu trăiesc după îndemnurile firii pământești și după îndemnurile Duhului. În adevăr, legea Duhului de viață în Hristos Iisus m-a izbăvit de legea păcatului și a morții, căci lucru cu neputință legii, întrucât firea pământească o făcea fără putere. Dumnezeu a osândit păcatul în firea pământească, trimițând din pricina păcatului pe însuși Fiul Său, într-o fire asemănătoare cu a păcatului, pentru ca porunca legii să fie împlinită în noi, care trăim, nu după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului. Haleluia! Ce spune cuvântul? Domnul Dumnezeu a trimis pe Fiul Său pentru a scăpa omenirea din păcat. Oare toată omenirea este, în fiecare om este Hristos Iisus? Toată omenirea a scăpat, într-adevăr, de sub păcat? Nu, numai cei care l-au primit pe Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor. Vreau să citesc care este deosebirea între Vechiul Legământ și Noul Legământ. În Evrei, capitolul 8, ne luminează, eu cred că tot Apostolul Pavel a scris această epistolă către evrei, ne luminează ce a fost Vechiul Legământ și ce este Noul Legământ. Și am să citesc din versetul 8, Evrei, versetul 8. Pentru cel mai însemnat al celor spuse este că avem un mare preot care s-a așezat la dreapta scaunului de domnie al măririi în ceruri, ca slujitor al locului preasfânt și al adevăratului cor, care a fost ridicat nu de om, ci de Domnul. Orice mare preot este pus să aducă lui Dumnezeu darul de jertfe, de aceea era de trebuință ca și celălalt mare preot să aibă ceva de adus. Dacă ar fi pe pământ, nici n-ar mai fi preot, fiindcă sunt cei ce aduc darurile după lege. Ei fac o slujbă care este chipul și umbra lucrurilor cerești, după poruncile primite de Moise, de la Dumnezeu, când avea să facă cortul. Ia seama, i-a zis Dumnezeu, și i s-a zis, să faci totul după chipurile care ți-a fost arătat pe munte. Acum să fim atenți. Dar acum Hristos a căpătat o slujbă cu atât mai înaltă, cu cât legământul al cărui mijlocitor este El, e mai bun, căci este așezat pe făgăduințe mai bune. Într-adevăr, dacă legământul dintâi, despre ce este vorba? Despre legământul vechi. Dacă legământul dintâi ar fi fost fără cusur, n-ar mai fi fost vorba să fie înlocuit de un al doilea. Căci, ca o mustrare, a zis Dumnezeu lui Israel, iată, vin zile și zice Domnul, când voi face cu casa lui Israel și cu casa lui Iuda un legământ nou. Nu ca legământul pe care l-am făcut cu părinții lor în ziua când i-am apucat de mână ca să-i scot din țara Egiptului, pentru că n-au rămas în legământul meu și nici mie nu mi-a păsat de ei, zice Domnul. Dar iată legământul pe care îl voi face cu casa lui Israel după acele zile, zice Domnul. Voi pune legile mele în mintea lor și le voi scrie în inimile lor. Eu voi fi Dumnezeul lor și ei vor fi poporul meu. Și nu vor mai învăța fiecare pe vecinul sau pe fratele său zicând, cunoaște pe Domnul, căci toți mă vor cunoaște de la cel mai mic până la cel mai mare dintre ei, pentru că le voi ierta nelegiurile și nu voi mai aduce aminte de păcatele și fără de legile lor. Prin faptul că zice, un nou legământ a mărturisit că cel dintâi este vechi, iar ce este vechi, ce a îmbătrânit, este aproape de pierire. Glorie, mărire ție, Doamne! Deci, ce se întâmplă? Vechiul legământ
nu a fost dat pentru neamuri, ci pentru poporul evreu. Prin vechiul legământ, prin învățarea vechiului legământ, vom afla din partea prorocilor totul despre Iisus Hristos, despre noul legământ, despre lucrarea lui Dumnezeu pentru mântuirea omenirii. În noul legământ, privind pe Iisus Hristos în inimile noastre, devenim copii ai lui Dumnezeu. Glorie și mărire lui Iisus. Ce este? Oare să păcătuim ca să se înmulțească harul? Nu. Nu. Unii cu care am vorbit îmi spun, măi frate Ioane, dar tu spui că atunci tu ești slobod de orice păcat, tu poți face orice. Nu. Știți de ce? Fiindcă Duhul care locuiește în mine mă îndeamnă, El mă va duce și îmi va da înțelepciune și îmi dă înțelepciune cum să trăiesc în Iisus Hristos. Duhul de viață în Domnul. Prin ce și-a arătat Dumnezeu dragostea față de noi? Încă înainte, cu 2000 de ani în urmă, încă înainte ca noi să ne fi născut, mai înainte ca noi să fi făcut orice păcat, Tatăl nostru din ceruri, într-atât de mult ne-a iubit, încât a trimis pe singurul Său Fiu să moară pe cruce pentru păcatele noastre. El ne-a dat o posibilitate de a ne împăca cu Dumnezeu prin Hristos Iisus. Dacă îl primim, dacă îl primești pe Iisus ca Domn și Mântuitor în inima ta, vei deveni copil al Lui. Slăvit și binecuvântat să fie Domnul. Aceasta este ce mi-a pus Dumnezeu în această zi pe inimă, ca să vă vestesc că nu prin lege suntem mântuiți, nu prin lege și Noul Testament, prin Iisus Hristos, prin combinația acelor două suntem mântuiți, ci numai prin Noul Testament, prin Hristos Iisus. Hristos Iisus spune, eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl numai prin mine. Deci, prin credința în Iisus Hristos. Încă o dată, ce i-a fost socotit lui Abraham? Faptele sale bune? Nu. Credința în Dumnezeu. Prin ce poate fi mântuit un om păcătos? Prin credința în Dumnezeu, prin credința în Iisus Hristos, prin mântuirea în Domnul nostru. Slăvit și glorificat să fie Domnul. Să fiți binecuvântați. Și dacă aveți ceva de comentat la aceste lucruri, eu cu drag aștept și după lumina pe care Dumnezeu îmi va da, voi răspunde după puterile pe care Dumnezeu și înțelepciunea pe care Dumnezeu îmi va da. Slăvit și mărit să fie Domnul. Amin. Amin. Glorie ție, Iisuse. În veci de veci. Glorificat să fii Părintele meu Ceresc. Aleluia. Asana. Amin.